asta este doamna noastră procuror, deja în șubiță, oameni buni, Olga Casian, deja este în șubiță, atunci era în șubă lungă, acum este în șubiță, tatăl procuror, bărbatul procuror, treaba ta, dar cum nu treaba ta, ia uite-te, asta e procuror și oameni buni, ia uitați-vă, au e, am eu dreptate ori nu, aute, am dreptate și lume mă susține, a? Ia uitați, oameni buni, el e în șubi lungi, șubi scurte. Doamne, Dumnezeule, Doamne, în ce țară trăim, tălhar de criminal? Asta este procuroșa Olga Casian. Ion Ișanu scrie plângeri pe dânsa? Tot la tată o trimite, dar scrie plângeri dinainte. Nu o trimite la tată, la Victor Ababi. Acolo o trimis-o, oameni buni. Eu am dreptul la protest? Nu am, stop, dar și poți să chengi. Ești persoană publică și te-am prins în altă șubă. Ai declarat șubile? Și ce la și ce s-a făcut? Arăt filmul în direct și te-am numit cuvinte murdare sau și... Că tatăl e procuror Victor Ababi și soțul procuror, uitați-vă, în altă șubă. Am prins-o atunci cu șubă și eu am prins-o cu șuba aslantă. Asta este procuror, oameni buni. Eu ieșit la ședință. Eu ieșit la ședința mea, de la Buicani, de acolo. Noi eram la Consiliul Municipal. Ia uitați-vă, ce să facem noi cu criminalii ăștia? Voi vă dați seama la vârsta ei, șubii schimbate, șubii schimbate de care vrei. Ia uite cum târi alihamte din instanță în instanță. Așa un procuror să te judece? Unde sunt normele? Unde sunt normele de procuror? Unde e forma de procuror? Zarabotcă, SRL. Distribuiți-o, ascultați-mă pe mine, jos mafia, jos corupția, eu n-a să lăs așa. Panorama, corect, asta e procurorșa Olga Casian, care vie COVID. Eu am dreptul la protest pe tot perimetru, pe tot perimetrul Chișinăului. I-am luat? O să fiu trasă la răspundere, ați înțeles? Că filmez și o trasă la răspundere. Tu ești persoană publică, tu ești persoană publică, tu ai declarat șubile, te schimbi în șubi ca în chiloți. Lumea n-are și mâncat, tălcăroilor, banditoilor, tălharilor, criminalilor. Te-am văzut la nuntă când erai nănașă. Mi-a arătat, da. Fotografia când erai nănașă, da. Aveți bani de nunți, de nănașâie, acea lume moare de foame. Fă un binefacere, măi, la o familie, la o mamă cu 4 copii, tu copii n-ai. Tu n-ai nevoie de copii, șubi, zarabotcă, SRL, zarabotcă, SRL, dosare fabricate. E nici un atacat, e decizia mea și al mătăsarului, e notocatul. Olga Casian, pentru care acoperire, tatăl, Victor Ababi. Le-a venit vreme să plece, oameni buni. Eu lupt pentru dreptate, pentru verticalitate. E și mai vor, ia uitați și de mamă dosar penal, ați văzut? Tu ești persoană publică, nici nu știi că ești persoană publică. Uitați-vă ce șubă are. Când e lungă, când e scurtă. Talharilor și criminalilor, lumea moare de foame în Moldova. Ați alungat tot creierul din Moldova, l-ați alungat psihotare. Criminalilor ce sunteți. E pe dânsa, pe Olga Casian, a scris Ion Ișanu plângerii. Și o scris deodată la Consiliul Superior al Magistraturii. Bravo! O scris deodată la Consiliul Superior al Magistraturii să nu nimerească mâinile lui Tațu. Și plângerea s-a dus la Tațu, Ion Ișanu a publicat. A mie plângerea s-a dus la Tațu, la Victor Ababi. N-aveți idei și mafii. Auto alta. Auto. La deal la vale. Procurori, avocați. Dar lumea și redin n-are și mânca, fabricate cu microfinanțări, luate casele, talharilor și criminalilor. Și niște judici, oameni buni. Poliția, nu s-am dosar penal. Vă place? Ne-a mai făcut și Dărănuță dosar penal. Și Dărănuță ne-a mai făcut dosar penal.
Nu, nu te urmăresc. Nu pune mâna pe mine. Eu chem poliția, nu pune mâna pe mine. Cum îți permiți să pui mâna pe mine? Dar cine ești tu? Cine ești tu? Ce mă faci pe mine? Da? Ai COVID? Eu nu mă tem de COVID-ul tău. Ia uite cum pune mâna pe mine. Vă închipuiți și procurori avem noi în așa. Tăți pun mâna pe mine și poliții și procurori. Eu pe dânșii nu pun mâna. Ei tăți pun mâna pe mine, au putere. Cum își permite e să pui mâna pe mine? Nu vor filmate. Distribuiți-i, oameni buni. Am să vă arăt pe toți. Pierd timpul. Nu mă interesați, că am uși mă duc la altă filmare. Ia uite procurorii și... Și ne pune la penitenciar cu unul care fura două găini, trei găini, două oi. Dar ei tălhare criminalii, ia cătăriți, în șubă din orică scurtă, în șubă din orică lungă. Distribuiți-o, oameni buni. Olga Casian, bărbatul procuror, e procuror, tatăl procuror Victor Ababi la comisie, oameni buni. În procuratura generală, la comisie. Și trimite petițiile. La tatu, la fixa, ei nu știu, că eu știu familia, că tatu e Victor Ababi. Nici nu le citește motuzoc, lepra și e jigodea și e din sat. Au fost ieri proces, ei nu au venit, oameni buni. Angela Motuzoc, nu au venit la lucru. Dar cine ne întreabă când este, când nu-i? Iată că acolo, de nu mai este Stoian Oglu, de mult procuror. Iată asta este. Am să pun, să o vedeți de fiecare dată. Borciu Eduard? Hai să vedem ce dosare are el. Tot în direct. Subzit cum fă de lumea și suferă prin penitenciare, oameni buni. Tărit sumși cu mâncare, lumea plânge. N-au și le mai pune în sumși, rămâne ca scoptii. Câte cinci, lumea plânge. Dar e așa de chitită, găsită în șubie. Sumși în sapoștă din mieraie, când lungă, când scurtă. Nu, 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 la ședința dumneavoastră eu particip. Da, eu particip la ședință, am tot dreptul. Ședințe sunt publice și am tot dreptul. E cum? O să fiu chemat în judecată, dar nu te-ai că slepeți lucru. Nu te-ai că slepeți lucru, că pleacă Dodon și ai spus și tu. Da? Nu te teni. Eu am să fiu chemat în judecată. Înțeles? Dar pe dacă eu au putere. S-au terminat judecățile, padruga. S-au terminat judecățile. A să îmbrăcați uniformă. Să vă vadă lumea departe. Ar să vă vadă cu chetele coptiilor. Gândiți-vă la ce fășeți, talhari criminali. Opa, n-am viceu. Asta la dânșa așa-i. Opa, gă, au, e, pleacă în viceu. Gata. Distribuiți-o. Iată. Eu am să le duc pe toți așa, până la bun sfârșit. Așa. Să vă arăt câte unul, câte unul. Eu am să-i distrug câte unul. Pentru că eu am avut dosar cu mătăsarul la Angela Catan aici la Buicani și el a scos curat pe Maniulencu. Noi am apelat la curte de apel și la curte de apel noi am câștigat. V-a închipuit? Noi am câștigat. Eu le-am spus la judecători, voi veniți cu lecția nepregătită, dar eu am să vă învăț să pregătiți lecțiile, nu din capul vostru. Și i-am spus, acolo în dosar este o ordonanță din începerea urmăririi penale pe termen indeterminat și a să răspundeți toți pentru dosarul ăsta. Și noi acum dosarul am câștigat, acum e la Curtea Supremă de Justiție, o cheamă Olga Casian. Casian, nu știu cum îl cheamă pe bărbatul, dar tatăl Victor Ababi, veniți de la Ochniță. Aici ați veniți de la Ochniță. În Chișinău și uite, uitați-vă și boieri. S-au tras unul pe altul și boierii tăți aici. Numai boieri, oameni buni, pe holurile astea, numai boieri, numai criminali, numai tălhari. Le ajunge, iată așa, după fiecare, am să mă duc și am să vă arăt. Când ar să iasă din viceu? N-are încotro, ar să iasă. Că are ședință. E mă amenință, pe mine chiar să mă duc în judecată. Eu ce-am făcut? Eu am filmat-o. Criminali, tălhari, au fabricat. Tot ce a fabricat lumea, au lipădat și au fugit pe hotare. Tot creierul nostru moldovenesc, tot a plecat pe hotare în diaspora. Tot creierul diaspora, cum mai spune partea cealaltă la Moscova, n-am idee cum le mai zice partea cealaltă. Gostarbeiter, Grostarbeiter, cum se mai numesc. E, dar vedeam, în viceu știți cum, ei nu se poate cu camera în viceu, nu? Ar să iasă. Eu să o aștept. Voi aveți răbdare. Un ceas n-ați așa de acolo. Eu bătărie am, nu retriți. Dar băteți în cușul, nu bătim.
Василенко, Ангелу, да, с тут толкарица. Батис, ну вот емец. Дискиди. Батиш сыва дискиди, череш сыва, да. Да. А еще кому са дискиди? La tălhari ăștia nu prea se deschide. O, urcat cărțile, nu scările, n-ați văzut cum a pus mâna pe mine? Lui din capul lor, ce sunt video videocameri jos. E cu mine nu sui, e steme, dar și steme, de cameră te tei. Sui și mergi. Și pățâ, îi pățâ. Eu la bătaie nu sag la nimeni, eu am spus ce mi-e bună. Armă, aici e telefonul mobil în direct. Cei mai bună armă. Mai bună armă nu există, oameni buni. Voi distribuiți. Suntem la etajul 4, mă tincă. Și etaj aici? Domnișoară! Domnișoară, și etaj aici? 5, la etajul 5 suntem. Pentru judecățile lor fals, că ăsta-i procuror, oameni buni, ăsta-i procuror, vă uitați, ăsta-i procuror, v-ați uitat la nareadul ei. Dar ce înseamnă e? Formă poartă. Dar păi el s-a dus, că și-a transmis. Papca și-a ieșit fără papcă. E că așa, ați văzut locurile lor? Eu v-am arătat. Vedeți-le în direct. Am să văd, dar mușul unde se duce. E că așa fac bermuțchi triugolnic și ne-au închis pe toți de la o la altă. Ne-au măscărit în dosare, în ce vreți. Dar ei stau tălharii criminali prin viceu să rezolvă. Da, e mă amenință. Pe mine că ești mă judecata, e mă amenință. Stai că eu te-ai amenințat că îi zbura mâine, s-a schimbat conducerea și îi zbura nu-i din capul tău. Dar n-are, ar să iază, n-are încotro. Eu am putere și răbdare, v-am spus. Eu am putere și răbdare, iată. Asta e doamna procuror. Vă place? Asta e procuror, se numește. Am prăjit-o. Cine te judică? Prăjit și nici te judică. Eu s-o luat papca și pleacă. Este în film, că ai luat o papcă, ai luat o mapă. Este filmul, lumea a văzut. Procurorul înainte de vreme nu poate să intre la ședință pentru că nu are voie. Vă spun eu, conform articolul 8 la CEDO, dacă intre la judecător, îi cer recuzarea imediat. Eu la Tatiana Bivol, opana. Asta pasă la Platon, Tatiana Bivol, nu asta? E la Platon, Tatiana Bivol? Care care din complexul social de judecători care dosarul nu scos? E bine, la brigada. Da, nu câte ori. Dacă avocați, e procuror. Da, în pușcațul, da. Vă luați-vă schidăniți și în pușcațul, auzi? Da, da, schidăniți și în pușcațul. E șoptește la procuror. Luați-vă schidăniți și în pușcațul. Pune masca, te amendeză mâine. Ia încheamă poliția. Da, ia încheamă poliția. A doamna are masca. Da, schidăniți și în pușcațul. Ți-i încurc? Aha, ubrați. Ubrați. Dă-ți în pușcațul. Da. Dar ce e șopteta mâia? Luați-vă schidăniți și în pușcațul. Vedeți că SIS-ul are informații. Da. Depunem la SIS. Ia uite mă, eu e șoptit ei, eu greit. Da, depun, da. Ia-mi prezentați-vă, cine sunteți? Ia-mi chem poliție, unde-i poliție? Dar vii să audi. Luați-vă schidăniți și în pușcațul. Da, unde-i Iana? Să ridic, poliție. Pune, ia uite, am bătărie și cu tine. Am bătărie și cu tine. Da. Auzi, Andrei, eu, de unde e procurorul, mai că s-o pierde? Au zis că luați-vă schidăniți și în pușcațul, șoptește la procuror. Ia-mi cheamă poliția, ia-mi chemați poliția. Luați-vă schidăniți și în pușcațul. Sunteți procurori, sunteți avocat, cine sunteți? Ia-mi de, nu, nu, dar pe, eu am auzit și-a spus, și șoptește. Luați-vă schidăniți și în pușcațul, ia-mi de, Andrei. Să vedem cine cetățeanul este care cu schidănelul și cu pușcatul. Nu, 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 nu. Este în live, dar cum? Neacă mușa să-l vedem cine. Unii e, Ioane, nu pierde. Dar este în live, mai rău faci, noi chemăm poliția. Nu părăsă. Ia dă-mi coașe. Alo, bună ziua, mă aflu la Băicani, la... la... Ai, ai, ai! Mă aflu la Băicani, nu pălie! Andrei, vin cu așa. Nu pălie, Andrei, vin cu așa.
Mafia Buican la, la judecătorie. 198. Ștefan cel Mare, 198. Și păi dați-mă, voi. Și e că, ai, domnul ăsta i-am spus să nu... Hai, să nu, nu ne păli! Nu ne păli! Da, nu, noi chemăm poliția, nu fugi! Nu fugi! Nu mă ne-a legat tine! El spune la ăsta să schidănească lumea să mă împuște cu mine. Schidănească-l și da. Nu vrea să prezinte cine e el și vrea să fugă și ne împinge. Și el vre, trebuie să răspundă. Eu vreau să știu, vreau să știu cine-i. Chemați poliția, 198. Ștefan cel Mare, 198. Cine aveți conflict? Nu știu, eu cetățean e cunoscut pentru mine. Numele familia dumneavoastră. Olar Marie Serafim. Luați-vă schidănit și împușcați-o. Da, noi așteptăm. El fuge. El mereu face fuge. El mereu face fuge. Ca avocat, tu mereu faci, te găsesc. Te găsesc, eu îți spun, ție, te găsesc, mai rău faci. Nu aveți ce vă ocup, da, sincer vă spun. Cum pușcatul? Eu nu mă ocup. Voi v-am pușcat. Nu vă place corupție? Nu vă place? Luați și schidăniți și împușcatul. Nu, nu, nu. Mai rău faci că te duci. Mai rău faci că te duci. Da, uitați-vă. Ia mai jos. Da, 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 nu, eu sunt live, am mult. Dați drum. Luați-vă schidăniți. Nu, fugiți că mai rău faceți că părăsesc locul, eu vă găsesc. Eu vă găsesc! Eu vă găsesc, eu v-am spus! Nu vă duceți nicăieri, vine poliția! Nu vă duceți! Eu îmi chemă poliția! Este ce în chino este! Luați-vă schidăniți și împușcați-o! Ai să răspund, mereu faci, te duci! L-am găsit Tătărciuc, mereu faci, ți-am spus! Știu și inii! Luați-vă schidăniți și împușcați-o, ți închipui? Deci e avocatul 100%! Sau e procuror, sau e avocat! Este în film, se vede! Arătați-l film! Am arăt la început! Sunteți în live! Mai rău faceți că părăsesc locul. Sunteți jurist, sunteți avocat, sunteți procuror. Mai rău faceți, eu v-am spus. Stați locul, că eu am chemat poliție. Da, stați locul, că eu am chemat poliție. Nu-i din capul vostru. Dar cum pe urmă să-l găsim? Ei se știu. Eu îi găsesc pe urmă, dar e greu îi găsești poliția. Care poliție îi găsească? Cei care dă câte 100.000 de euro? E bun pistoletul, așa-i? Schideniți-vă și împușcați-o! Talcarilor, criminalilor, nu vă place? Nu le place că-i filmez și arăt dreptățile, oameni buni, câtă lume suferă din pricina avocaților. Văd că ești însărcinat, lumea dreapă. Lumea întreabă, ești însărcinat? A să nască, cineva ar să nască odată, cineva odată ar să nască din bărbații ăștia noștri, din criminali, din procurori, avocați. Ei, papă, bine, oameni buni, eu v-am demonstrat cum țăulean, i-am luat licența, am luptat și i-am luat-o. Părăsiți locul, sunteți juriști, mai rău faceți. Și ori e procuror, ori e avocat. Vă spun eu, că aici e mantia, în culiocul ăsta e mantia, dar nu se vede și culoare. Care îl recunoaște? Scrieți-ne în privat. Care îl recunoaște? Scrieți-ne, nu vă temeți. Mai rău faceți că părăsiți locul. Eu mă țin de urmă voastră, noi suntem în patru. Părăsiți locul. Sunteți jurist, nu aveți dreptul să părăsiți locul. Eu am chemat poliția, rămâiți pe loc, v-am spus. Nu aveți dreptul. Criminalilor, bandiților, talcailor, carilor recunoscuți, scrieți-mi, vă rog frumos, în privat. Scrieți-le mesaje, talcailor și criminalilor. Părăsește locul. Da, e pince pe la vale, las că noi n-ai încotro. Vezi că te-am prevajut cu taxiul de câte ori? Eu taxiul și apoi vin pe urmă să iau mașinile, oameni buni. Eu de mult am tactica asta, de mult. Să vă arăt mașinile lor, șubile lor. Nu, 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 e sus, Ion, îmi pândește acolo. Și o fugit, s-o ascuns, așa? Dar de unde e cafea? Stai în blat, cafea, de unde e luat cafea? Haide-mă ce la colț în bie. Ah, da, da, da. Aha, haide-mă. Se o luat și distribuiți, noi așteptăm poliția. Hai să bem.